Eu salutare lume, eu sunt Omi, aici la o nouă serie numită World of Metin 2. M-am decis să aleg o serie de Metin așa pentru început. Dacă apreciați această serie, nu ezitați să apăsați butonul de like. Și haideți să nu mai pierdem timp și să creștem și noi puțin. Eu am niște bani în depozit, numai că nu o să-i scot chiar acum, fiindcă n-ar avea rost și o să-i lăsăm acolo până o să avem noi nevoie de ei, o să-i scoatem, dar nu chiar acum, mai întâi să facem și noi level 10. Vreau să vă spun că misiunile o să le facem off-camera. Și pe ce să punem noi? O să ducem până la 20 de puncte, o să punem pe HP și după punem la damage vreo 15 și haideți să vedem și noi ce găsim noi pe aici. Așa, un Metin de level 5 nu este. Mai dăm încă o mantie aici. Ăștia cred că o să mă omoare. Da, și eu nu mai bag red, fiindcă fac bulinuța aia și nu ar avea rost. Și după cum v-am spus, o să fac misiunile off-camera. Mă nervează cum apare aia, să lăsăm așa, să punem mantile pe F11. Ok. Îmi place foarte mult acest Metin, fiindcă este ceva PvM hard, dar nu sunt sigur că este PvM hard, dar am... Bă, fix când să fac bulina aia, și fii atent, am murit și am făcut level. Ce level mai avem noi? 8. Hai să mai ducem aici puncte. Am dus până la 25. Câți KPV avem de așa de întrebare? Un K800. Hai de capul meu. Bă, haideți să luăm și noi mai puțin, fiindcă mei că mă omoară iară. Și mereu uit, n-am mai jucat de mult Metin și uit ca să bag red-ul. M-am învățat cu metinele alea ușoare care am red infinit, și o red infinit, că licor de alea care se dă automat, dar în fine. Și batem și noi aici, că văd că cresc mai rapid decât cum creșteam acolo. Haideți, o platușă de fier din prima. Bulan. Hai să facem level 9 ca să ne punem și noi această platușă de tigru. Și până în episodul următor o să-mi fac eu o armură, ceva mai bunicică, o să fac eu bănuți și alte chestii. Mai mult misiuni o să fac o camera ca să nu mă mai bat atâta la cap. O să ne ținem foarte mult de această serie. O să jucăm și Minecraft, să nu credeți că o să facem numai serie de om, CS și alte chestii care le doriți voi. Hai să punem și noi aici 15 puncte, punem pe atac. Hai că am dat o mantie, cred că pe degeaba, adică am dat 2. Batem mobii ăștia, ne ducem până map 1, ne ducem, deschidem și noi depozitul, facem bănu, scotem aia 2 caca și după o să ne luăm skill-urile. O să-mi bag toate punctele pe aură, fiindcă vreau mai întâi să duc așa aura până la M1, după să duc ăsta iureșul și eu, doamne, iureșul până la M1 și după punem câte un punct pe toate skill-urile, după o să punem punctele pe ăsta, cum îi spune, vârtej și așa, nu? Atât. Hai să închidem și noi inventarul. Ai, bă, mergi ca... Da. Era și logic. Haideți să vedem și noi. Mergi, bă, mai repede. Ajutor. N-am nevoie de ajutor. Să scotem asta. Închide. Da. Să vedem ce misiune avem. Este misiunea cutia misterioasă. Aha, deci dau 3 pești mici
și îmi dă unul de ăla. Am 3 pești mici. Stai mai întâi să mergem până aici. Dar i-am pe un sura mai mare. Am avut și un sura mai mare, dar în fine. Să scotem și noi ăștia. Doresc să deschid depozitul. Băgăm și noi aici. Și avem 2 caca. Și am făcut și asta cu 50k. Și 2 caca, bun. Acum să mergem să... Licori am nevoie. Să mergem și noi aici. Să vindem aceste lingouri. Să facem și noi platușa asta de fier plus 6 acolo. Să sperăm că nu ne eșuează. Ce au aruncați pe acolo? Ceva care mi-e trebuie în outfit. Papuși de bambus. Holy shit. Papuși de bambus plus 6. Dă-i încoa. Avem papuși plus 6. Of, ești ocupat. Da, o să fac off camera. Bun. Da, ți l-am găsit. Ok. Bun. Vindem astea. Avem deja aproape 2 caca. Și să cumpărăm. O să cumpărăm niște de astea. Și așa. Bun. Să căutăm și noi prin shop-urile astea mai mici. Uite asta, 2 tărie. Să găsim și noi o sabie bambus plus 9. Oare cât ar costa? Uite-l, bă! Tigru, numai care e ciob. Plus 9, un caca 300, avem un caca 700, l-am putea lua. Dar, mai căutăm noi. Uite, coler de cupru plus 9, 2 caca 500, nu prea avem nevoie. Uite, sabiile vă luăm. Bă, vedeți cât costă asta, un caca? Să cumpărăm oare asta? Haideți să o luăm. Nu știți cum o să avem nevoie de ei. Adică sigur o să avem nevoie noi de ea. Hai să o luăm, că armură facem noi rost. O punem, tu te duci jos. Să vedem dacă ducem tigrul ăsta până la plus 6. Ne duci, bă, ne duci. Haide. Și eu tigru, asta de fier. Blindajul ăsta. Plus 4, hai plus 5. Am fost sigur că ești așa, dar... Haideți să ne luăm niște accesorii. Asta. Așa, așa. Scutul să mergem mai acum când mergem să ne luăm și armură. Să dăm și noi astea până la plus 3 dacă ne-ar duce. Și după o să le facem de plus 6. Acum la levelul meu cred că stăm destul de bine. Plus 3, așa, perfect. Punem. 1. Haideți să facem și noi așa, mai rapid. Ok, mai ducem și astea. După o să mergem să ne luăm și armura, scut și coif. Ai, bă, și tu ieșuiesc fix la plus 3, dar lăsăm, că nu o să venim mai acuș. Să ne dăm pe corp sau pe mental. Bă, mă dau pe corp, fiindcă am mai mult atac damage și aur e bun la pulul. După cum v-am spus, punem toate punctele pe aură. Punem și noi astea la F2. La necustorul de armuri. O să facem și o misiune, cred. Că asta îmi spune ce mâncare să zic lui aia. Da. Ok, luăm 2. Că sigur o să ieșueze. Și 2 de astea.
Bun, o să mai dăm și noi astea și după o să încheiem acest prim episod. Știu că este cam scurt, cred că am deja vreo 10 minute. Bun, să dăm și noi, hai bă, măcar la plus 6, nu știu. Până în episodul următor o să facem noi un călugăr de asta mai bengos. După când o să creștem și noi level mai mare, o să vindem această sabie, o punem și noi la un KK sau la 900 KK să se cumpere mai rapid. Și o să ne luăm noi alte chestii. Eu m-am decis ca să facem așa. O să ne ducem până în... era să aruncă asta. O să ne ducem până în 35. Ne luăm noi FMS, acolo armură, până strângem bani, farmăm, facem un armat. Și după ne ducem la level mai mare. O să ne luăm și noi pet, diferite chestii, dar până ajungem noi acolo să... Bă, eu ăsta l-am dus la plus 4. Haideți să mai dăm și astea și o să încheiem episodul. Cred că o să punem câte 2 episoade pe zi. După ce vom termina episodul ăsta, o să mai stăm puțin și o să facem un episod de Skywars, care o să-l vedeți tot astăzi. Bun, am făcut și noi aici, avem această sabie level 0 plus 9, platoșa de călugăr plus 6, scutul, brățara și colierul plus 3, coiful plus 4 și papucii plus 6. Bun, cam atât cu acest episod. Eu am fost Omi, aici la un prim episod. Ciao, les!